Hola, bienvenidos a la montaña más alta de España. Adică bine ați venit pe Teide, cel mai înalt vârf din Spania. În acest video veți vedea cum puteți ajunge aici, care sunt variantele, pentru că sunt două variante, dar să lăsăm vorba, să începem vlogul. Pentru a ajunge acolo sus, aveți două variante. Ce nu v-am spus, dar bănuiesc că știați, muntele ăsta cel mai înalt în Spania nu se află de fapt în peninsulă, se află aici în Tenerife. Da. În insulele Canare. Mai aproape de Africa decât de Spania. Dar pentru a ajunge acolo sus, v-am spus, sunt două variante. Una ușoară, una grea. Sau mai grea. Vă vorbim acum despre varianta mai ușoară pe care cred că o puteți aborda oricare dintre voi. Da. Cea în care ajungi prin Parcul Național, ajungi la cable car, la gondolă și urcați sus. Dacă în ambele variante veți trece prin Parcul Național Teide. Parcul Național Teide este o rezervație inclusă în patrimoniul UNESCO. Din 2007. Da, și este cel mai vizitat obiectiv din insulele Canare, cel mai vizitat parc național sau rezervație naturală din Spania. Întreaga Spania. Circa 4 milioane de oameni anual vin pe aici. De ce vin pe aici? Pentru că este o chestie spectaculoască. Inedită. Tot Parcul Național și vulcanul oferă ceva ce nu găsești oriunde, poate altundeva în lume. În principal este vorba despre peisajul selenar lunar pe care îl vedeți în imagini. Aici s-au făcut o grămadă de teste de către NASA, de exemplu, care și-au încercat roboții pe care i-au trimis pe Marte. Au fost filmate mai multe filme cu același temă. Subiect. Parcul Național Teide, puteți petrece o zi întreagă în el. Cu siguranță veți putea vedea o mulțime de lucruri spectaculoase. Pe deasupra puteți face trasee, multe trasee. Absolut. Pentru toate posibilitățile, în sensul că dacă îi vrei ceva mai ușor, lejer, există și această variantă de plimbare. Mergem mai departe să vă arătăm cum puteți urca pe Teide în varianta ușoară. La finalul videoului o să vă arătăm și varianta mai grea pe care noi am făcut-o acum câțiva ani. Este mai spectaculoasă decât orice altceva, dar la final. Haideți cu noi să vedem cum urcăm pe Teide. De aici începeți ascensiunea de la gondola care vă aduce până la 3550 de metri. Suntem la 2200 de metri. Da. Important să știți că aici puteți ajunge cu mașina dacă aveți închiriată, dacă nu, cu siguranță veți găsi o grămadă de excursii care vă duc cu autobuzul. Da. În general, pe la hotelurile mari în care se stă, se organizează și ture cu autobuzul. Chiar acum vine un autobuz cu turiști. Ce mai e important să știți este că ar fi bine să vă faceți rezervarea online, pentru că biletele se epuizează destul de repede. Le puteți lua online, aveți în descriere link-ul, îl vedeți și pe imagini. Noi vă recomandăm că măcar cu o săptămână înainte sau câteva zile înainte să vă luați biletele online. Da. Este totuși o variantă prin care dacă nu găsiți bilete aici, puteți pe a doua zi, din ce am aflat, dacă vă luați o excursie ghidată, dar aceea va fi mai scumpă, categoric. Mai scumpă. Dar poate e mai interesant pentru că ai un ghid care... E interesant acum că ne țăcăne ăsta aici, așa că o să mergem să urcăm sus pe Teide. ...3550 de metri altitudinea la care am ajuns. Este altitudinea maximă la care ajungi cu gondola. Am uitat să vă spunem, asta este avantajul și este o chestie unică, nu știu dacă sunt alte locuri, poate ne spuneți voi, dacă sunt alte locuri în care poți ajunge în circa o oră și 20 de minute de la malul oceanului până la 3550 de metri. Deci de la capătul de sus al gondolei pornesc două trasee ușoare, sau mai bine, haideți să le vedeți. Noi vom merge pe aceste trasee și vă recomandăm să faceți la fel pentru că ne vom aclimatiza pentru urcarea pe vârf.
Trasele, după cum vedeți, sunt amenajate, diferența mare de nivel nu există, doar că, țineți cont, vă aflați la peste 3500 de metri, organismul vostru poate nu este obișnuit cu așa ceva, așa că încet, fără nicio grabă. Primul dintre trasee a fost doar de 20 de minute, a durat dus, Dus întors se aproximează la 45 de minute. într-un ritm lejer, după cum v-am spus, și în imagini sau în spatele nostru îl vedeți pe, Pico Viejo. sau Vârful Bătrân. Da, în traducere ar fi Vârful Bătrân. Este una dintre craterele formate la una dintre erupțiile din... Una gigantică până Da. la urmă, pentru că craterul măsoară în diametru aproximativ 720 de metri. De aici, din partea aceasta, se văd 3 insule. Cine ni le spune? Eu sau tu? Sau ce ni le scrieți? Nu, haideți să vi le spunem și vi le și arătăm. Se vede La Gomera, El Hierro. Hierro și Las Palmas. Din acest loc pornește și un traseu care vă aduce jos, dacă vreți, până la șosea, dar este un traseu Dificil. greu, 6 ore jumate, coborâți pe lângă Pico Viejo, dar noi nu vom face acest traseu. De aici, de sus, vedeți în imagini, se vede partea nord-vestică și sud a insulei, pe lângă cele 3 insule pe care vi le-am enumerat. Asta a fost prima parte a primului traseu. Și acum îl vom face pe al doilea, tocmai pentru aclimatizare. Așa cum v-am spus, durata a fost dus întors de 40, 45 de minute. cu o mică pauză. Normal. Pentru a admira, sau mai multe pauze pentru a admira priveliștea. Câteva minute e mai scurt traseul pe partea cealaltă. Dați să vă arăt ce face Flățică, nu vă arăt, dar făcea așa cu mâna. Și ajungeți în partea în care se vede cam așa cum arăt eu acum în imagini. Mai jos este Valle de Orotava, Puerto de la Cruz. Și se vede, Dar în depărtare momentan- ar fi trebuit să se vadă Puerto de la Cruz, dar nu se vede acum pentru că sunt norișori. Și se vede partea de est a insulei, nord-est. ¿Vale? ¿Lavinia? Sí, estoy aquí. ¿Lavinia? Lavinia, Lavinia, Lavinia. Perfecto. ¿De dónde sos? de Rumania. Dorian. Dorian nu e aici. Estoy aquí. Pentru a ajunge ne-am speriat puțin când ne-a speriat Dorian, pentru a ajunge În vârf, și pe cărarea asta pe care noi vom începe să urcăm de la 3550, aveți nevoie de un permis special. acesta îl obțineți cu ceva timp înainte, adică aproximativ vreo 3 luni. Este gratuit, dar îl obțineți de pe site-ul. Din descriere și din link. Obligatoriu, dacă vreți să ajungeți sus pe TID, în varianta aceasta pe care vorbim acum, este să vă obțineți permisul când știți că ajungeți cu câteva luni înainte. Și acum să începem urcarea. Da. Firși pas. În poze pe Instagram probabil că o să apărăm zâmbind, dar așa e tot timpul, în poze altfel. E grea ultima porțiune, e destul de dreaptă, verticală și suntem totuși la altitudine. Dar aici undeva e comentatorul șef, regizorul care filmează, Lavi, și sus e vârful. Imediat.
Am ajuns și pe vârf într-un final, Pe cel mai înalt vârf din Spania, așa cum am spus la începutul videoului. care este și un vulcan activ, să nu uităm, și are o altitudine de Două variante, 3715 sau 3718. nu, depinde. 3718 se scrie cel mai des. Nu numai că este cel mai înalt vârf din Spania, dar este considerat și al treilea cel mai înalt stratovulcan din lume. De ce? Pentru că de la baza lui, la fundul oceanului până sus, are undeva la 7000 de metri. Ceilalți doi sunt Mauna Loa și Mauna Kea, care bănuiesc că știți unde se află, dacă nu ne scrieți în coment unde se află. Cel mai înalt vulcan, de asemenea, cel mai înalt vârf din Oceanul Atlantic. Este un vulcan activ, asta este o altă particularitate a acestui loc. Peisajele de aici sunt spectaculoase, bineînțeles că vedeți toate insulele pe care vi le-am spus la celelalte două trasee, urcarea până sus. Lucru important pe care trebuie să vi le spun este faptul că, pe lângă faptul că aveți nevoie de un permis, nu aveți voie cu copiii sub vârsta de 8 ani. Dacă aveți sau vă știți cu probleme de inimă sau alte probleme medicale, bine ar fi să nu urcați, pentru că totuși vă aflați la o altitudine mare. Vă lăsăm cu câteva imagini de aici de sus, de cum se vede, și urmează să vă povestim la final cea de-a doua variantă. Nici nu știți ce cald este când treci pe lângă aburii emanați de vulcan, care aici sunt la tot pasul pe sus pe vârf. Începem coborârea până la Condore. Am ajuns înapoi la 2200 de metri. Cu asta cred că am încheiat excursia asta PTI de varianta cu telegondola. Vă spuneam la începutul vlogului că mai există o variantă pentru cei aventuroși, și la picioare groși. așa. Cealaltă variantă este să urcați pe propriile picioare de la 2000 de metri din parcarea de la Cañada Blanca. Cañada Blanca, da. Nu este ușor. Traseul trebuie făcut pe noapte, pentru că oricum pentru a merge pe TID aveți nevoie de acel permis. În cazul în care nu-l aveți, puteți face cum am făcut și noi, într-o altă tură. Am urcat pe jos, cam cât o durat? 7 ore. Ne-am uitat și la ceas ca să prindem exact răsăritul ăsta pe care îl vedeți în imagini. Este mai spectaculos Datorită piramidei care se proiectează pe ocean. Piramida Teidei. Păi da, că soarele răsare din spate, din Gran din spate. Asta e dinspre Gran Canaria și se vede foarte spectaculos. Totuși trebuie precizat că este doar urcare, este abrupt și este greu. Deci cine se încumetează la o astfel de acțiune trebuie să se gândească bine. Important este să te îmbraci adecvat. Da, cred că informația care am putea să vi le mai dăm este să vă îmbrăcați adecvat. Acum, până la urmă, noi astăzi am prins o vreme foarte călduroasă. O zi însorită înseamnă o zi cu haine mai legere și cu mai multă cremă de protecție solară, pentru că totuși vă aflați la altitudine. Alte informații eu cred că vi le-am oferit. În cazul în care aveți întrebări, ne puteți scrie în comentarii și cu drag vă vom răspunde.
Ăsta a fost video de pe Teide, spectaculos Teidele. Ca de obicei o zi aici se încheie sau începe, acum am început cu Teide, se încheie la... Nu la Birt, la plajă, am vrut să zic. Salutare tuturor!